Salutare la toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod din seria de Partii Pierdute. O să-i dăm bătaie imediat. M-am gândit să fac videoclipurile mai simple, că n-are rost pur și simplu dacă vă intrați pentru șac, dați click pentru șac să mă vedeți cu imaginea mare doar la final, dar oricum așa o să pot să fac videourile mai scurte ca să tai din chestii. În fine, deci doar o mică prezentare. Eu mă numesc Velențanu Mihai, am Elo aici în partea din 2023, aveam Elo 2014 la așa clasic și dacă vă place videoclipul, dacă vă place vocea mea, dacă vă place canalul, subscribe mai jos dacă sunteți noi pe canal și dacă nu, dacă sunteți vechi pe canal, distribuiți și împărtășiți și cu alții. Hai să-i dăm bătaie. Eram cu Albu și am pierdut partea asta. Un jucător cu 240, aproximativ 235 de puncte mai puțin decât mine. Bun, pe numele Leon Tăluca s-a jucat la Sebe și în runda a patra. Bun, hai să vedem. Pion la C4, să controlezi centru, da? Cal F6, asta e deschiderea engleză, unde fie anchetez nebunul, G3, ca să-l pun pe diagonala mare. Bun, E6, am jucat la păcălire, practic, C4, mi-am dat seama că e un copil și nu-mi place să joc linii teoretice cu E4 sau D4 împotriva copiilor, de regulă, sau jucătorilor tineri. Bun, D5, foarte natural, da, să controleze centru și să deschidă poziția. Cal F3, îl invit să-mi ia pionul și după aceea să-l recuperez. Scoate nebunul, fac rocada, face rocada și acum am jucat damă C2. Dacă ar fi în ziua de azi, probabil că aș juca D4, dar în fine, asta e altă discuție și am intrat într-o catalană. Bun, damă C2, să-mi apăr pionul și să fiu tricky. Și aici iarăși puteam să joc D4, doar că mi-a fost frică de asta și B5, cu ideea nebun B7, dar pur și simplu poți să te retragi. Și asta e teorie, tu joci împotriva. Îl lași să-și dezvolte nebunul, dar ai ceva presiune. Mi se pare că una din mutări chiar e nebun de 2. Ideea nebună a 5 cu o blocadă, să joci efectiv împotriva mutării C5 și na, asta, chestii de genul. Doar sunt curios dacă îți dă C5 direct, cred că nu e bine. Poți să bați, de exemplu. Bați și nu e atât de simplu să-și recupereze pionul. Și B4. Deci C5 e o greșeală aici. Ok? Și nu știu ce ar trebui să joace. Să-și scoată piesele, pe scurt. Și poate joace împotriva câmpului C5 cu albul, în varianta asta. Dar eu am jucat de 3 ca să bat cu pionul înapoi pe C4 și aici, practic, el ocupă tot centrul, C5 pregătește D4. Desigur că în continuare pot să capturez și să mă întorc practic în D4, dar n-ar avea niciun sens. Așadar, continui cu strategia mea să-mi pun pionii pe alb, iar el să-și pună pionii pe negru. Și își scoate calul, mă invită să capturez, ceea ce ar fi o idee, dar el ocupă mai mult spațiu și începe să stea mai bine, într-un fel, dacă joc așa. Și n-am jucat așa. Și în fine, n-am vrut așa pentru că după aia rămâneam cu un pion slab pe D3, caii lui sunt destul de activi, nebunul e deschis și am probleme. Așadar, păstrez nebunul închis, caii destul de închiși și vreau să-mi scot piesele. Așadar sau probabil ar fi trebuit să-mi scot direct piesele, să joc, nu știu, calbe la D2 sau cal C3 și să mă dezvolt, să-l invit la D4, cale 2 și să joc un fel de Benoni cu culorile inversate. E5, etc, nu știu, nebun G5. Băiatul ăsta știu că e un jucător destul de puternic, dar oricum m-a păcălit. Am încercat eu să joc la păcălire, să joc pion la E5, să ocup un pic mai mult spațiu și după aia să continui cu nebun F4 și aici el a urmat cu cal la D7 să-mi atace pionul și eu m-am apărat, mi-am apărat pionul cu tura, B5 ca să ocupe centru total și să aibă o majoritate de pioni pe flancul damei, dar mă lasă să capturez și oarecum vreau să-mi deschid nebunul ăsta. Doar că cam suferă dezvoltarea pieselor ăsta. A jucat cal B4 o mutare bună care mi-atacă dama, dama B3 și acum blochează centru, cale la D5. Acum o mutare mult mai naturală ar fi cal la C3, ceva ce aș alege probabil în ziua de azi. Până și cal D2 e o mutare mult mai bună decât ce am jucat eu. Eu am jucat A4, nu știu, la păcălire, cu ideea de a captura, dar nu prea are sens pentru că, în practic, încercam să îl invit să joace nebun B7,
Sau să-l invit să joace asta cu ideea calbe la D2 și după aia cal C4. Ceva de genul, să obții niște câmpuri. Cam asta era ideea. Sau dacă bate, să bată înapoi și după aia iarăși am câmpul C4, poate presiune pe pionul ăsta, eventual asta ar fi o idee și după aia să văd ce fac cu nebunul ăsta, doar că e o poziție ciudată. În fine, el a jucat pion la C4, foarte interesant, cu ideea cal C5 și eu am bătut, logic, a urmat cal C5. Acum, dacă vreau să mă lipesc de pion, să-l țin apărat, să am un pion în plus, o să mă retrag cu dama, logic, să-l apăr. Și acum vine celălalt cal să-mi atace dama, asta era și ideea lui. Și dama E2, în continuare mă lipesc de pion și îl țin protejat, dar el are o inițiativă foarte periculoasă. Mă mir că nu a jucat cal B3, era destul de periculoasă. Și după cal A3, de exemplu, nu știu, de exemplu, cale la C1, ture la C1, parcă asta am calculat și eu, dar și nebunul ăsta e destul de periculos, dar să nu uitați de și nebunul meu, că e și nebunul meu destul de periculos. În fine, am puține emoții și mi-e și foame. De asta mă întrerup un pic. Da, în fine. E important să filmezi și să postezi zilnic sau aproape zilnic, pentru că e un drum lung și orice, orice YouTuber sau orice canal care a crescut la 1 milion de subscriberi sau mai mult, a început de jos, de la 0 sau de la 100 de subscriberi, 200 de subscriberi. Ok, Dama E2. Ca să înțelegeți de unde e referința asta, astăzi toată ziua m-am uitat la wrestling, WWE, și m-am distrat uitându-mă. Mi-ar plăcea să, mi-ar plăcea să și exersez chestii de genul, poate le exersez mâine la sală. În fine, deci pe scurt, el nu a jucat nici asta, nici alte mutări, pur și simplu mi-a luat pionul, băia la C4, dar asta permite mișcare de damă. Și probabil ideea lui era să vină să-mi atace tura ulterior și într-un fel n-am vrut să permit chestia asta, deși ai tură la D1 și sau cu celălalt cal poate să vină. E foarte periculos. Și așadar am ales să-mi scot calul în sfârșit. Nu știu dacă e cea mai bună, probabil că nu. Aici putea să joace cal de 3, de exemplu. Cal aici era foarte periculos, dar mă gândeam că pur și simplu pun tura aici și după aia plec din cal, joc cal de 2, dar nebun B7. Și e foarte greu să recuperez pionul, are 2 cai tari și negru stă mai bine. Mult mai bine sau chiar un pic mai bine. Cel puțin are și idei de nebun C5. Mă gândeam că aici aș juca, de exemplu, nebun E3 ca să nu-i permit nebun C5 și nu știu, după aia cal de 4 sau ceva. Habar n-am eu. Oricum e o poziție foarte, foarte complicată. Și B3 ca să-i scot calul. În fine, na, sunt și multe tactici. Dar a greșit cu cal B3 și acum eu nu am mișcat tura. Scrie mai jos, lasă un comentariu mai jos ce am mișcat eu cu albul aici. Poți să dai pauză la videoclip pentru că vreau să văd câte minute am înregistrat. Ok, 8 minute și 12. Ok. Deci, răspunsul corect nu este să mișc tura nicăieri, după cum vezi cu roșu și cu portocaliu. Răspunsul corect este să mișc calul. Și probabil asta a arătat el, că îl invit să-mi ia tura și dacă mi ia tura, eu o să iau tura, pe scurt. Și hai să vedem ce a ales. Aici așa a mișcat el tura, dar pot să-i capturez pe B3, pot să-i capturez calul. Și bat și acum pot să mișc tura asta și nu-i mai vine calul pe D3, plus că nebunul meu este deschis. Foarte important. Și amenință cal la C2, dar, cum am zis, să mișc tura și atac dama. Dama C7, un mic plus am și acum dezvoltare. Imediat am scos nebunul. Nu știam exact unde să-l scot sau ce să joc, dar e clar că trebuie să-ți conectez turele și e vorba de tempo play. Și ideea să scoți nebunul e ca să eliberezi câmpul ăsta să vină următoarea tură. Dar nu e nimic clar aici pentru că poate să urmeze ca C2, ceea ce a și jucat. Acum nu ai unde să miști nebunul mai bine de atâta, dacă îl duci aici pierzi pionul. Deci are sens. Bun, după aia a urmat cal aici, cum am zis, mi-a atace tura și am mișcat turnul, nebunul la B7 să-mi neutralizeze nebunul pe diagonala mare, dar acum, în loc să schimb piesele, îi ofer, îi ofer calul să-mi dea nebunul și după aia eu să am perechea de nebuni, dar dacă face asta, n-a jucat așa, după aia iau cu nebunul și elimin calul și câștig un pion. Pe scurt, am 3 piese care atacă aici, bine, poate să se apere, dar după aia mai atac o dată cu tura și
Ar trebui să câștig pionul, probabil, mai puțin dacă nu are nebun B4, dar poate turul la D3, atac aici. Foarte complicată poziția. Pot să și bat pe A6 în unele variante, nu zic neapărat ca aici. Dar în fine, el a jucat turne Vlad de 8, care este o greșeală clară, pentru că își lasă regele descoperit. Și acum este al doilea moment în care puteți să dați pauză la videoclip și găsiți cea mai bună mutare pentru alb. Albul mută și se duce, se apropie de rege. Și probabil puteți să vă întrebați în sine, voi sper că ați dat pauză la videoclip, eu vorbesc în continuare. Vă întrebați, băi, Mihai, dacă ai avut niște momente bune, puteai să joci mai bine sau nu știu ce, dacă ai atacai și aici o poziție un pic complicată, dar e o poziție foarte bună la alb și atacă la rege, cum de-ai pierdut? Păi să vă zic că sunt mai mulți factori, sunt mai multe motive. Pierzi că nu ești atent, nu te concentrezi, nu calculezi totul la final, sau în emoții, apar emoții. Altă chestie, în 2023 am mers la Sebeș și după aia parcă la Băile Felix, dar eram cu tata și iarăși m-am certat ca de obicei cu tata, că eu sunt prost. Dar în fine, sper că ați găsit mutarea corectă și anume cal la F6. Sacrificiu de cal pentru a deschide regele. Hai să vedem ce a jucat adversarul. Am pus două semne de exclamare și el nu a bătut. A jucat rege H8, dar ar zice că e și mai rău să joci așa. Dacă îmi bate, nici nu mai știu la ce voiam să joc. Cred că șah, asta și acum e la F6. E destul de simplu. Cu atac în nebun, cu atac în damă și cu atac de mat. Și logică trebuie să aperi matul sau dama. Asta apără matul, dar eu am calculat că pot să bat aici, parcă, bate, dama, logic, o recuperează. Și acum nebunul sau tura. Cred că iau aici. De ce? Pentru că în continuare rămâne tura, nebunul și pionul. Și dacă oprește pionul, cred că pot să joc și asta. Iarăși ameninț să bat și să transform. Și dacă se apără, ok, nu știu exact ce trebuie jucat. O idee ar fi să bat aici. Dar ceva de genul s-a întâmplat în partidă. Nu văd clar acum. Nebune 5 șah și câștigi. Ceva de genul mi-a scăpat mie din vedere în partidă. Deci nu poți, e clar că nu poți să iei calul cu pionul. Dacă îl iei cu nebunul, păi cred că același lucru urmează. Pionul bate și atac regina și problema e că ea târnă și tura. Și iarăși urmează damă G4 cu idei de mat. De exemplu, E5, cred că eu pot să bat direct nebunia la E5 sau damă G4. Nebunia la E5 e cea mai bună, tura E8, pot să bat aici, sau damă G4 cu idei de mat. Și acum mat și dama târnă și ești complet pierdut. Da, deci hai să vedem cum am ajuns eu cu un asemenea atac de mat să pierd partida. Am mișcat regele și acum am venit cu dama, logic, am ameninț mat. Da, deci continui atacul, îl invit să-mi ia calul în continuare. Ceea ce face el și în continuare albul este pe plus, engine-ul îmi confirmă atacul decisiv. Hai să vedem, am capturat aici ca să îi ameninț și nebunul și dama. Și poate ulterior să vin cu dama și să-l ameninț cu mat aici. De asemenea, aș vrea să-mi aduc nebunul, poate dacă reușesc să-l dau mat. El blochează cea mai tenace apărare și acum eu tot meditam, băi, nu sacrific și o tura sau ceva, sau joc altceva, dar aici bate și poate nu știu ce trebuie jucat. Um, asta, presupun că schimb tot. Scuze, schimb tot, așa. Și după aia ai asta, dama H6 și nu are nicio apărare aici. Dama F8 nu merge. Am văzut linia asta, dar nu știu, poate joacă altceva. De exemplu, asta poate nu bate și joacă altceva. Are o grămadă de mutări, dar aici câștigi, pentru că ai un pion aici, nu poate să ți-l ia. Mă gândeam că poate joacă damă de 2, dar presupun că pot să dau și... Oare pot să dau și tura? La asta mă gândeam, asta mi imaginam acum. Și iarăși ameninț mat aici, la asta, pur și simplu dama e la F7. Am văzut și liniile astea, le-am calculat pe toate, stați liniștiți. Singura chestie de ce am pierdut partida, pentru că am luat o decizie greșită. Am jucat dama H6 aici, ca să mă duc să-i ameninț mat. Nu mai știu dacă asta e mutarea greșită.
dar nu a apărut în continuare scrie white is clearly better. Bun, deci mai aveam și pur și simplu să schimb nebunii. Și asta era o continuare, după care schimbam celălalt nebun și damă G5. Ameninț mat și nu are cum să, nu are cum să apere câmpul ăsta, nu are cum să ajungă la timp. Efectiv, era o continuare foarte straightforward și foarte simplă. Ar trebui să nu bată nebunul aici ca să supraviețuiască, dar în fine, ce altceva poate să joace, nu știu, să vină cu tura, de exemplu, aici, dar iarăși capturez tura și după aia bat pe F7 și sunt complet câștigat sau nebune 4. Da, dacă îmi permite nebunul pe tablă, nebune 4 și e mort, mai are tură G6, presupun, dar pot să bat și dama H6, de exemplu. Da. Amenința asta, amenința asta, amenința asta. E un pic trist, pentru că e un pic trist, e un pic dramatic că n-am câștigat și că n-am putut să termin treaba, dar în fine, hai să nu intervină emoțiile și să... Au trecut 3 ani de zile, aproximativ. Um, Dama H6, nebun F8, mi-atacă dama și acum ăsta era singurul moment să mai găsesc mutarea unică, de fapt, dama aia la F8, poate mai sunt și alte continuări, dar dama aia la F8 am analizat partida, dama aia la F8, tura aia la F8, nebunia la C7, să-și miște tura, bate, asta și să câștig finalul, care nu trebuia să ajungă aici, trebuia să câștig cu atac de mat. Dar în fine, a găsit resurse foarte bune să-și amenințe dama și dar oare dacă plec altundeva, cred că pot să plec și altundeva și păstrez atacul și se joacă. Nu mai știu de ce mi-a fost frică, dama B6, habar n-am, că nu-l mai dau mat sau ceva, habar n-am. Dar și rămâne cu... Eu nu mai știam să calculez efectiv și aici rămâne cu două piese pe tură și calul nu mai am atac de mat, dar am un pion aici și e tot foarte tricky, deci uh, uite, de exemplu și asta este o idee crazy, știu, că îl dau mat, dar na, și după aia să mă dublez sau ceva, habar n-am, nu știu, zic și eu, dar în fine, aveam continuări mai bune, cred, probabil. Nu știu, eu am ales să iau dama, nebunia la C7 și n-am văzut continuări simple. Nebunia la H6 mi-a jucat, mi-a luat dama, logic, trebuie să recupereze dama și observați că el are o piesă în plus. Îi atac două ture, hai să vedem. Eu am jucat nebunia la B8, i-am luat tura de aici. De ce nu am luat ori tura asta? Adică, de ce nu aș lua o tură întreagă aici? De exemplu, să bată și el tura și după aia să iau poate nebunul, nu? Sau să atac tura, habar n-am. După aia să-și miște tura, dar dacă își mișcă tura aici, pot să iau și nu poate să-mi ia niciodată nebunul pentru că am mat. Deci nu știu unde s-ar duce aici și se pare că egalăm ce ține de piesă sau pot să bat și aici și egalăm iarăși piesele și na, ar trebui să, nu știu ce se întâmplă, dar ar trebui să fie destul de echilibrată ca material și nu știu ce să zic, ultima evaluare. Un pic cam emoționat. Un pic cam emoționat. Acum, ideea e că dacă te joci tura la F8 și bați aici, probabil că nebun B2 asta îmi spăimânta pe mine nebun B2 și nu știu cum aș mai fi câștigat aici sau... Ok, tură B1 și... Nu știu dacă mi-era un pic frică să dau pionul ăsta și nu mai gândeam limpede, nu mai gândeam clar și nu mai puteam să judec poziția. Dar e clar că aici au să câștigi pionul și doar albul poate să câștige. Da, nu mai gândeam limpede și nu am mai luat decizii corecte, exact cum... A fost același turneu când am jucat cu nevetnicii, la așa clasic în 2023 și cu Sechereș, v-am arătat partidele, deci hai să vedem. Am luat o decizie greșită, asta este o gafă, să iei tura din partea stângă, pentru că el pur și simplu mi-a luat nebunul și acum el are pur și simplu două piese pe tură și eu nu-i mai ameninț nimic. Și am scris aici, bă frate, am uitat să reverific calculul și mă trezesc că are două piese pe tură. Și mi-am blocat nebunul, F4, gafa. Tura B1 era singura mutare, aparent, singura mutare scârboasă. De ce? De ce F4 este o gafă? Pentru că îi permit să-mi bată pe G2 și după aia cale 3 și șactură rămâne cu piesă în plus. Și am văzut chestia asta, dar am zis că nebunul e închis și măcar câștig timp. Dar nebunul iese la iveală foarte repede și e incredibil. Că are o resursă foarte puternică, rege E2 mă grăbesc să mă apropii de pionul lui liber, H6, ca să-mi imobilizeze și pionul ăsta, rege H7, rege G6
și previne într-un fel asta. Și aici probabil îmi previne și regele să mă duc. Și am jucat turul ăla de 7 și am permis, eu am văzut mutarea asta, dar am crezut că pot să supraviețuiesc. Nebuna 3, care nu poți să te joci. Trebuie să dau merit și adversarului că a jucat foarte bine, s-a apărat excelent și a găsit și contraatac. Dacă băteam, B2 câștigă pe loc, B1 damă la următoarea și ești complet pierdut. Um, Știi, va trebui să dau tura pe pion și deci am jucat tura la de 2 ca să mă apăr înapoi și aici rege H7. Nici măcar aici nu pot să iau nebunul. Deci e o paralizie și nu pot să vin cu regele pentru că îmi schimbă turele și sunt complet pierdut. Ba mai mult, care nebunul pe A3 poate să și captureze pionul. Deci nebunul ăsta s-a lipit ca o maimuță. S-a lipit de pionul meu ca o maimuță, efectiv. Rege de 1. A jucat fantastic în punct de vedere tactic. Și tactico-strategic. Rege C1, nebun C5 și mi-a pionul ăsta. Singurul merit al meu, singura chestie mândră a mea. Pionul din F6. Nebun E3 mi-a dat un șah, a bătut pionul A5 ca să încerc să-i fixez pionul ăsta să joc turn de 6 asta. Dar a văzut mutări simple, de exemplu, tură B5, tură de 6 și nici măcar nu mi-a luat pionul care câștiga și asta și mutarea asta, dar probabil că jucam rege 2 și mai încercam să lupt cumva. El a jucat tura la D5, a schimbat turele și după aia am cedat, că nu mai era nimic de jucat. Deci, pe scurt, ce înțelegem din partida asta? Că am încercat să-l păcălesc, s-a jucat mult, și, mă rog, avea șanse mai bune din deschidere, a jucat deschiderea mai bine dacă juca asta, dar am reușit să-l păcălesc, să-mi scot piesele, am reușit să-l păcălesc cu mutarea aceasta de cal, dar după aia continuările nu au mai fost fluide după, după ce am sacrificat material, pentru că nu am putut să gândesc limpede, să gândesc clar și să finalizez atacul de mat sau să câștig material și să câștig un final. Dar n-am putut să aleg o continuare simplă să capturez, m-am alarmat, am început să calculez tot felul de nebunii și am ales, o să pun un semn de inacuratețe cel puțin, aș zice, la dama H6, pentru că te complici. Și o să adaug o comentariu aici, te complici. Și oricum sper că v-a plăcut. Da, o să ne oprim cu videoclipul. Trebuie să-i acord și merit adversarului, că a jucat fantastic. Și, na, cam așa, ce să nu faci, ce să eviți dacă joci cu un jucător unde ai plus 240 aproximativ de puncte în plus și să nu pierzi. Și asta a fost gafă, că am pierdut. După aia schimbă nebunii și mi-a turat. Trebuia pur și simplu să mă cumințesc și să joc să joc împotriva la două piese. Sigur că poate să-ți ia aici, probabil, dar pierde și el timp. O să joci asta sau să pui presiune pe pionul ăsta. Nimic nu e perfect pe lumea asta și obții și tu contrajoc în timpul ăsta și o tură pe două piese e mult mai bine decât să aibă un nebun în plus. S-a întâmplat în partidă. Și dacă v-a plăcut, puteți să dați subscribe la videoclip. Dacă deja ați făcut subscribe la canal, scuzați-mă, dacă deja ați făcut asta, puteți să dați share masiv ca să ne educăm și să învățăm să jucăm șah mai bine și poate vă ajută la turnee sau poate ajută pe cineva, pentru asta este butonul de share. Puteți să îi dați tag unui prieten sau să share-uiți pe WhatsApp, pe Instagram, să trimiteți videoclipul și să învățați șah împreună. Puteți să-i trimiteți și antrenorului dacă aveți deja antrenor și ne vedem data viitoare. Iar dacă aveți nevoie de un antrenor, puteți să dați click în descriere pentru provocarea de 6 săptămâni și cam atâta de la mine. Eu am fost Mihai astăzi și ne vedem mâine, sper, cu videoclipul zilnic și la revedere. Mr. Fighter Chess out. Ciao. Seară bună. Pa.